de reabilitare școlii gimnazială Vasile Sandrin Corbu. Este o acțiune de vizibilitate pe care și finanțatorul o impune. Axa prioritară 10, operațiunea 10-1. Se fac și consolidări actul educațional în cadrul acestei școli de pe rada Comunei Corbu. Adică se fac lucrări de atât la interior cât și la exterior. Gresie, iar pe afară se face, v-am zis, izolarea. Era nevoie de această reabilitare. Școala Vasile Alexandrie este structura școlii gimnaziale Gheorghe Lazar Corbu. Eu sunt titulara acestei structuri din anul 2006. Ea a fost cumva, nu pot spune reabilitată, a fost cumva reparată în 2003. Dar de atunci s-au făcut mici reparații și chiar necesită o reabilitare. Pereții interiori sunt din rigips, la ceva distanță față de peretele principal. Acoperișul necesită o reparație capitală, să spun așa, mai mare, pentru că într-o sală de clasă își face apariția apa atunci când plouă. Exteriorul clădirilor de asemenea necesită o reparație. Chiar era nevoie de această reparație. Câți copii învață în școala aceasta? În jur de 180 de elevi învață la Vasile Alexandrie. Învață în două schimburi? Sau? Învață în două schimburi. Avem ciclul primar și ciclul gimnazial. La ciclul primar de 3 ani avem o singură clasă în regim simultan. Eu am înțeles că proiectul ar fi pe o perioadă de 23 de luni. Este un proiect foarte amplu, întrucât are și o valoare foarte mare pentru o școală, reabilitare școală. E vorba de aproape 1 milion de euro. Ce costă așa de mult? În primul rând ne-am propus să eliminăm din școli sobele de teracotă, care știți, produc mult, foarte, foarte mult fum, dioxid de carbon. Necesită o femeie de serviciu care să facă focul, să bage lemne pe foc. În acest scop avem în plan reabilitarea completă unei centrale termice și dotarea cu o centrală termică modernă care să facă față tuturor sărilor de clasă. Sunt două corpuri, respectiv 4 și 2 săli de clasă. Avem încă un corp care are rolul de cancelare și bibliotecă. Mai mult, această centrală termică va fi reabilitată complet. Practic, ea există în prezent, dar se va demola și se va construi ceva modern. Adică în prezent există și o centrală termică și nu, sobe? Nu există o centrală termică, există un corp de clădire care poartă denumirea de centrală termică și are rol la depozitul lemnelor pe timpul iernii. E doar o magazie. Da, e doar o magazie. După aceea, în sălile de clasă se vor executa o reabilitare completă, se vor igieniza toți pereții, se vor reface tincuielile. Unde va fi cazul, se vor înlocui parchetul, pentru că el există în prezent și nu avem voie să înlocuim un lucru care deja există. Se va investi masiv în dotări. Vom lua bănci, scaune moderne, vom echipa o sală special pentru o sală IT, va fi echipată cu calculatoare moderne, cu desktop-uri. Auzeam și de o tablă inteligentă? Da, vor fi și table interactive în marea majoritate a claselor. Se vor face amenajări exterioare cu bănci, măsuțe, terenul de sport de asemenea va fi reabilitat. Suntem prezent în contact cu diversi furnizori întrucât proiectul se află deja în licitație publică, se va închide, data de depunere a ofertelor este 11 noiembrie. Ne pregătim și pentru partea de dotare, în sensul că cerem oferte. Studiem un pic piața, pentru că vrem să achiziționăm totul la un furnizor care să ne ofere dotările și pentru viitoarele lucrări, grădiniță și școală de la Vadu. Sperând să avem un preț oarecum mai bun, personalizat, având în vedere că cumpărăm de la același pentru toate trei.